Timpul nu stă pe loc și nu așteaptă pe nimeni, iar Huawei știe foarte bine acest lucru și își folosește timpul pentru a-și îmbunătăți serviciile, produsele și odată cu acestea experiența de utilizare. Bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube, unde astăzi vom discuta despre Huawei Watch GT3. Este noul lor model de smartwatch, este îmbunătățit, are o experiență nouă de utilizare, sau mai bine spus, nu neapărat nouă, ci mai degrabă finisată, rafinată. Modelul din fața voastră este modelul de top, adică are carcasă din oțel inoxidabil și brățară din oțel inoxidabil. După cum arată cutia în sine, Huawei nu cred că a schimbat foarte multe lucruri la prezentare, ceea ce e un lucru bun, pentru că dacă nu-i stricat, nu-l repara. Nu m-am plâns absolut niciodată de felul în care Huawei își prezintă ceasurile. Hai să aruncăm o privire și asupra ambalajului. Watch GT 3, 46 de mm, carcasă și brățară din oțel inoxidabil și pentru că facem review la un wearable, trebuie să vă spun, chiar dacă vă cicălesc, că nu este un dispozitiv medical. Evident, acest lucru este reamintit și pe cutie. This product is not designed to be a medical device. Ok, ia să vedem. Tragem acest plastic. Bun. Nu mai avem nevoie de acesta. Ce-mi place? Ok. Aici nu avem nimic. Lăsăm cutia deoparte. Ceasul în sine, foarte frumos prezentat, iar așa la prima vedere, băi, chiar arată ca un ceas clasic. Uite-te puțin la el. Ok, hai să-l dăm jos de aici și să-l punem deoparte până mai verificăm și restul cutiei. Acestea sunt zale, încărcător și atât. Bun. Cam acesta este conținutul cutiei, manualul de utilizare. Ia să vedem dacă au schimbat încărcătorul sau arată diferit. Nu, este un charger clasic, este magnetic. Ia să vedem. Wow! Cât de bine este prins aici. Este perfect. Este tight fit. Imediat vorbim și despre ceas. Da, este magnetic. Îmi place. Hai să vedem câte zale mai avem în acest ambalaj. 1, 2, 3, 4 zale. Sunt pline. Nu sunt din acelea, cum vedem la unele ceasuri, din material și împachetate în fabrică. Nu, sunt zale pline, foarte, foarte bine finisate. Mi-am dat ceasul jos de la mână. Hai să vedem dacă îl pot pune pe acesta sau trebuie să... Nu, eu am mâini de găină și trebuie să mai scot câte 2 zale din fiecare parte. Pentru a modifica brățara nu avem nevoie de absolut nicio unealtă. Telescopul are quick release, de asemenea și brățara în sine are pini pe care îi putem accesa cu unghia sau cu un obiect puțin ascuțit. Nu avem nevoie de absolut nicio unealtă, iar operația durează foarte puțin. La prima vedere, ceasul se simte foarte, foarte bine în mână. Cântărește undeva la aproximativ 43 de grame fără brățară și raportul acesta de greutate și dimensiune mi se pare foarte, foarte interesant. Îmi place foarte mult cum vine brățara pe mână, dar în cazul meu este destul de mare. Pot băga un deget pe aici fără absolut nicio problemă. Ca și modelul precedent pe care l-am mai prezentat, Watch GT3 vine cu o coroană digitală pe care o putem apăsa și un buton separat în partea din dreapta jos. Apreciez foarte mult că au păstrat acest bezel care arată ca un ceas cronograf. Brățara este standard, 22 de mm. În cazul în care vrei să o schimbi cu ceva elegant, poți să folosești absolut orice telescop standard sau o brățară ce are telescop quick release, atâta timp cât are 22 de mm și încape aici, o poți folosi fără absolut nicio problemă. Hai să-l pornim, parcă de aici se pornea. A vibrat și în momentul acesta va buta pentru prima oară. O să-l pun pe engleză și în momentul acesta trebuie să scanez acest cod QR, care ar trebui să mă ducă direct către aplicație.
Se pare că ceasul este prea nou pentru versiunea de Huawei Health din Play Store. Așadar, am descărcat-o manual din App Gallery. Înainte de a utiliza ceasul pentru prima oară, bine, nu neapărat acesta, ci în general când ai un wearable, ar fi de preferat să verifici actualizări pentru software. Și în cazul acesta avem niște actualizări, le voi descărca și voi reveni, evident, după ce se termină acest proces. Acum că ceasul este conectat și actualizat, putem să-l utilizăm fără absolut nicio problemă. Și voi începe cu câteva caracteristici tehnice. Autonomia. Huawei susține că ceasul te va ține 14 zile de utilizare moderată și 8 zile de utilizare agresivă. Capacitatea bateriei nu este specificată pe site-ul oficial. În schimb, am găsit câteva publicații care susțin că acumulatorul din interior este de 450 de mAh. Mai departe, hai să vorbim despre senzori. Avem o grămadă de senzori: accelerometru, giroscop, senzor geomagnetic, senzor optic pentru ritmul cardiac, iar acesta a primit o îmbunătățire. Acum are 8 fotodiode așezate circular și 2 surse de lumină. Asta înseamnă că informațiile citite de acest senzor ar trebui să fie ceva mai precise. În final, avem și senzor pentru presiunea aerului și senzor de temperatură. Acum citește 32,7 grade Celsius pe suprafața pielii mele. Alte funcții interesante: monitorizarea nivelului de oxigen din sânge pe toată durata zilei, monitorizarea somnului pe toată durata nopții. Evident, aceste lucruri erau prezente și pe modelele anterioare, dar, după cum am spus și la începutul acestui videoclip, Huawei își ia timp ca să perfecționeze caracteristicile acestor dispozitive și să îmbunătățească experiența de utilizare. Sistemul de operare este Harmony OS. Se aseamănă foarte mult cu Wear OS, adică un swipe de sus în jos pentru notificări, un swipe de jos în sus pentru mesaje. Am spus notificări, practic sunt quick settings, dar obișnuit cu telefoanele care sunt în același loc, și notificările și mesajele mi-au rămas în cap. Un swipe în stânga pentru a activa asistentul, iar aici avem control pentru muzică. Putem copia muzică din telefon în ceas și putem asculta muzica. Avem difuzor. Acest difuzor poate fi folosit și pentru apeluri, dar atenție, nu avem eSIM. Butonul de jos poate fi personalizat cu funcție diferită și pentru a face acest lucru trebuie să intrăm în setări, să mergem la opțiunea Down Button, iar aici avem o listă cu funcționalități pe care putem să le atribuim unei apăsări ale acestui buton. Eu l-aș lăsa pe alarmă pentru că m-am cam lenevit în ultima vreme. În schimb, alarma o folosesc în fiecare dimineață și așa aș folosi eu acest ceas. Cam asta ar fi de spus despre sistemul de operare. Foarte ușor de utilizat, foarte ușor de manipulat, foarte ușor de citit informațiile, iar dacă vrei să schimbi fața, ții apăsat, iar aici ai mai multe opțiuni. Ultimele 3 le-am descărcat manual, 4, 5. Da, ultimele 5 le-am descărcat manual, iar acestea sunt deja instalate. Dacă aruncăm o privire în aplicație, avem o multitudine de fețe de ceas, și plătite și gratis, de unde poți să alegi și poți să pui câte una în fiecare zi și nu o să te plictisești absolut niciodată. Și pentru că doar ce am pornit ceasul, avem 0 pași, 0 kilocalorii și 0 mile distanță. Și pentru că tot sunt la capitolul acesta, putem merge în setări, Units, Imperial Metric. Așa, și temperatura în grade Celsius. Perfect. Mulți dintre voi probabil vă întrebați dacă poți să dai reply unui SMS sau unui mail. Nu poți face acest lucru. Poți citi absolut toate notificările fără absolut nicio problemă, însă posibilitatea aceasta momentan nu este disponibilă. Dar ceea ce au construit până acum este bine finisat, bine executat, nu am de ce să mă plâng.
funcționalitatea este mult mai bună și mult mai mare față de sistemul de operare proprietar pe care l-au avut înainte de acest Harmony OS. Ei bine, acesta a fost Watch GT3 la prima vedere. Timpul pe care l-am avut cu acest ceas a fost destul de scurt și de aceea este doar un preview, nu neapărat un review în toată sinea. Dar dacă sunteți interesat, clar pot să mă ocup de acest lucru și să revin cu un review complet asupra acestui ceas. Primele impresii sunt foarte bune. Huawei își continuă progresul pe care l-a făcut cu modelele anterioare, iar acest lucru este de apreciat. Pentru cine este acest ceas? Pentru că voi ați observat că lipsesc câteva funcții pe care le-am văzut la concurență, să spunem așa. Eu consider că este un ceas pentru oameni serioși, pentru oameni care chiar fac mișcare și pentru oameni care vor un ceas să se asorteze la diferite outfituri. Dar sunt foarte mulțumit cu ceea ce au făcut până acum. Este un sistem de operare stabil, este un sistem de operare de încredere pe care nu pot să-l trec cu vederea atât de ușor. E bine, cam atât pentru astăzi. Până data viitoare să aveți o seară minunată. Știți ce aveți de făcut. Nu uitați să verificați descrierea pentru link-uri utile și prețuri actualizate. Iar până data viitoare, salut!